Începem o nouă serie despre cei mai influenți artiști din România, iar primul episod este dedicat lui Rava. Pe numele lui real Ravaneli Florin Oiță, artistul s-a născut pe 11 mai 2002 în București și a devenit rapid un fenomen pe scena de trap și drill. A rupt topurile cu piese precum În lipsa ta, Giulești Trângaș și albumul Buliba Dolar K. Pe lângă cariera solo, el a pus bazele brigăzii 4226, din care fac parte producători și artiști precum Ravizval, Bitner, Giovanni sau Armin, iar cel mai recent nume care s-a alăturat mișcării este Adelin MM, alături de care a scos piese tari ca Șegondie și Azalea. Cu o energie pură și o comunitate uriașă în spate, Rava rămâne unul dintre cele mai puternice nume din muzica urbană de la noi. Voi ce părere aveți despre el și 4226? Care e piesa voastră preferată și pe cine vreți să analizăm în episodul următor? Scrieți în comentarii!